Bună dimineața, domn procuror. Cristi vă deranjează. Aș vrea să vorbesc și eu ceva cu dumneavoastră. Azi, dacă se poate. Într-o oră, e perfect. Mulțumesc. Salut! Salut. Nelu nu e? Cred că e la ședință. Și nu mi-a lăsat un GPS? Nu. Ce faci, mă? Eu umbli în birou? E al meu. Ăla-i dulapul lui, nu? Dar ai răbdare 10 minute, că trebuie să vină. Auzi, chiar vreau să stau de vorbă cu tine. Tu mai joci tenis cu piciorul, nu? Da. Unde? Lângă strand. Ah. Poți să vin și eu? Vreau să mă dau jos din burta asta. Păi de ce ne alergi dacă vrei să slăbești? Mă plictisesc dacă alerg. Măcar la tenis te mai uiți după minge, e altfel. Ha? Ce zici? Nu sunt locuri. Pot să-mi fac și eu echipă. Poți să-ți faci tu echipă, dar tot degeaba, că nu or să vrea băieții. Se joacă prea tare pentru tine. Păi de unde știi cum joc eu? Te-am văzut la fotbal și e slab. Și ce legătură are? Păi dacă ești slab la fotbal, ești slab și la tenis cu piciorul. De unde ai scos-o și pe asta? N-am scos-o eu, așa e lege. E scrisă undeva? Nu, mă, că nu e scrisă nicăieri, dar tot lege e. Bă, mai bine zic că nu vrei să vin și gata. Păi nu asta ți-am zis? Păi dar nu mai băga cu legea. Nu bag cu nicio lege. Dacă erai bun, te chemam. Așa e slab, nu vreau să încurci pe toată lumea. Cum încurc? Încurci. Dacă e slab, încurci. Nu e logic? Mare joc și tenisul ăsta cu piciorul. O fi vreun șac și nu știu eu. Auzi? Zi lui Nelu că l-am căutat să-mi aducă GPS-ul ăla, da? Da, îi zic. Bine. Salut. Salut. Hai noroc. Vezi că iar am întrebat șeful de tine. Și? E zis că întreabă? A zis să treci pe la el după ce termin. De e zis că întreabă. I-am zis Ce? că ai treabă. Atât? I-am mai zis că urmărești pe puști. Și ce a zis? Ce-am zis? Să treci pe la el după ce termin. Atât. Atât. Hai noroc. Salut. Bună dimineața. Salut. Intră! Bună dimineața. Salut, Cristi! Stai jos. Gata? Păi nu prea. Ce e asta? A, ăla cu puștul de liceu?
Stau după el de o săptămână și n-am mai nimic. Adică? V-am adus și rapoartele de filaj să vă uitați. O știi foarte retras, merge la școală, se întoarce acasă, mai trece o fată pe la el și cam asta e tot. Pe frate să l-ai verificat? Am sunat la București, nu e nicio bază de date. Cercul de prieteni? Cercul de prieteni e Alex, adică turnătorul, și mai e o fată, nu știu cum o cheamă. În rest nu par să aibă prea mulți prieteni, cel puțin el nu. Fumează? Da, Ce fumează? hașiș. Vinde? Nu, și nici turnătorul n-a zis că ar vinde. Unde fumează și când? În pauza mare, într-un par de lângă fosta unitate militară. Și după aia pleacă la școală? Numai Alex. Cine e Alex? Alex e turnătorul. Aha, da. Și ceilalți doi? Ceilalți doi mai stau prin par, mai intră într-un bar, au fost odată la el acasă, dar e tot un dosar. Părinții? Părinții cui? Ăstea ai traficantului. Victor. Eu asta zic că... Eu nu zic că e traficant, pentru că nu vinde. Mai rog, e părerea ta. Cu ce se ocupă părinții? Amândoi lucrează la fabrica de lapte, el e gestionar, ea e contabilă. Sunt genul ăla de familie care pleacă de mână la serviciu, se întorc acasă tot împreună. Vecinii? Nimic deosebit. Am vorbit cu doi, unul e un prieten de-al meu, stă chiar pe scară cu puști. Abia îl cunoștea, îl știe mai bine pe frasul că i-a reparat la calculatorul de câteva ori. Și că amândoi sunt maniași cu calculatoarele. Anghela, ce zice? De asta am vrut să ne vedem azi, că l-am tot evitat. O să-mi ceară să fac flagrant și să-l rezolv după aia la declarație. Păi și tu ce propui? Eu aș începe să-l urmăresc pe turnător. De ce? Nu înțeleg de ce l-a turnat pe ăsta. Pentru fata, nu? Și dacă drogurile vin de la el? N-am nimic. N-am nicio dovadă decât ce spune puștul ăsta. Băi, Cristi, tot la flagrant ajungi. Nu? Nu știu, eu zic că ne pripim. Dacă drogurile vin de la Frasu, sunt două soluții. Una. Prima soluție e să nu spună că le are de la Frasu și atunci n-am rezolvat nimic, îl băgăm la consum. O să spună, lasă, că zic eu că să spun. Eu nu l-aș da încă pe fratele meu. Da. A doua soluție. A doua să-l torne pe Frasu. De asta nu o să mai fiu în toată viața și eu unul nu vreau să-l am pe conștiință. Ce? L-ai pus tu să fumeze? I-ai băgat o țigară în dinți? Ce treabă ai? Asta e legea, la revedere. Dar în cazul ăsta e cam proastă legea. Hai, mă, Cristi, că nu e de competența ta să te ocupi cu legile. Mă. Să dai cu părerea despre ele. Ce dracu? Asta e. Eu am fost în Cehia vara asta, am fost cu nevastă mea luna de miere. A, te-ai înșurat? Da. Casă de piatră. Bravo, băi, Cristi. Păi de ce nu te duci la Paris? La Paris, orașul iubirii, hă? Așa a vrut nevastă mea. Dacă era după mine, eu am vrut în Turcia, la mare. Mă rog, e frumoasă și Praga. Îi se și zice orașul de aur. E, de ce zice orașul de aur? Are multe clădiri polite în aur. Am văzut un teatru cu tot plafonul din aur. Mă rog, Știi că și la noi, la Brașov, Biserica Neagră era acoperită cu aur? da, a ars într-un incendiu. Aha. Uite, vezi, cu asta ar trebui să se ocupe statul român. Să refacă acoperișul Bisericii Negre. Știi? Am putea să zicem Brașovului orașul de aur. Știi că pe vremea îi zicea orașul Stalin. Orașul de aur. Sună și mișto. Ar aduce o grămadă de turiști. E ceva mai mare Praga. Mă rog, am putea să zicem mica Pragă. Oricum ar fi mai bine. Mă rog, asta este. Da. Am avea Bucureștiul micul Paris și Brașovul mica Pragă. Sună mișto, nu? Da. Praga îi se zice micul Paris. Da? Da, mă rog. Știi ce cred eu? Că cei ăștia sunt niște șmecheri. Zic așa ca să-și dea importanță. La București nu tot așa. Hai să vedem. Zi mai departe cu dosarul. Asta vă ziceam, de Cehia. Am fost cu nevastă mea acolo, fumau aia pe stradă, n-aveau nicio treabă, nu întreba nimeni nimic. Eu sunt fer convins, în câțiva ani se schimbă legea și la noi. Păi, Cristi, nu o să schimbe nicio lege. Nicio lege. Nicăieri în Europa nu te ia pentru țigare, nicăieri. Cristi, ascultă la tăticul tău. Poate să schimbe puțin optica, dar legea nu o să se schimbe. Altceva. Eu nu vreau să-l bag pe ăsta la pârnaie, să mă văd cu el pe stradă peste 7 ani. Lasă, nu-ți face tu griji, că este peste 3 jumate, poate e de cu suspendare, tasul e contabil, are cașcaval. Ce vreau eu să zic e că nu vreau să-mi bată ăsta obrazul că i-am distrus viața pentru o lege care nici măcar nu o să mai fie în figoare atunci. Da, mă, Cristi, nu fi turmă, îți sprăvește odată cu legile astea. Ai făcut fixații cu legea. Ce-mi propui vis-a-vis de dosar? Propun să încep să-l urmăresc pe turnător, cred că acolo e cheie. Cristi, eu îți propun să-i sprăvești cât mai repede dosarul ăsta. Pentru că e prea subțire și durează prea mult.
Ok. Ai înțeles? Mai am o rugăminte la dumneavoastră. Zi. Două, de fapt. Prima, să vă opuneți dacă vrea șeful să fac flagrant. Nu, a doua. Să nu-i spuneți că am vorbit. Bine. Altceva? Atât. Vă sun când am ceva mai clar. Bine. Ia dosarul. Păi nu-l citiți? Îl citesc după ce termin. Mulțumesc. Bine, salut. Raportare! Avem mingea! Nu trebuie să o dau. Cine votează ca să bat el? Gata, cine face? Eu sau tu? Eu, da? Poate eu zic că eu lasă-le pe ele. Eu am direcții mai bune ca el. Poate nu dă-mi corezul. Stai. Nu-te-le! Ți-am zis că tu nu dai bine, nu? Nu știi, dar n-ai direcție la el. Ia, ți-am zis pasă el. Pasă, pasă. Aha, gol. Gol, așa e. Bagă, de fapt, nu trebuie să fiu gol. Gole? Aveți gol. Da, au fost mai mult gol. Gol de... piciorul aici. Și la el, hai. Hai, repede! Eu. Hai, ia! Înapoi. Alex! Să-ți faci crostura! Să-ți faci crostura! 1-0 în continuare. Hai, hai! Nu mai e! Alex! Cotrin! Cotrin! Așa! Gol! 2-0! Dai tu, gata, de dracu! Hai, Florin! Cotrin! Cotrin! Cotrin!
Salut, Sică. Vreau să-mi verifici și mie o mașină. 06 AIC. A de la Anca, I de la Iuda, C de la Cristi. Diseară trec eu pe la tine mai târziu. Mersi.
Da. Da. Sigur că n-am uitat. Am vorbit cu ei. E reparat, o să trec eu să le iau. Pe ca să ajung acasă, întâi trebuie să plec de la birou, nu? Mulțumesc. Da, și eu te iubesc, da. Da, da. Da. Ai găsit? A, da. Uite aici. E pe o firmă. Aian Constructesa. Parcă îmi zice ceva. Da, e o firmă de construcții. Aia care au construit blocul din Crucea Gării. Da. Sunt destul de mari, sunt ai lui Aureliancu. De aia zice Ian. Cred că da. Vezi că... Uite aici, ți-am mai scos și restul de mașini. Salut, mersi frumos. Da. Salut, Alex. Cristi sunt. Poți să ne vedem în seara asta? Unde-ți convine? La Magnolia, e ok? Ne vedem în jumătate de oră. Bine, într-o oră. Salut.
Seara. Salut. Stai jos. Dan. Dă și mie 100 de vodka. Vreau acolo. Ești tu vodka. Îmi place să beau singur. Nu beau alcool. Deloc? Mai beau, dar acum să nu mai vreau să tata că mă întorc acasă. Nici o bere? Nu, mulțumesc. Deci 100 de vodka și? Și o colă. Cola? Nu, mulțumesc. Tot din cauza lui taică tu? Tot. Dacă fumezi hașiș, nu ți-e frică să nu te miroasă? Nu, pentru că nu știu cum miroase hașișul. Nu m-am menționat cu chestia cu fratele lui Victor. V-am mai sunat pentru că nu știu ce încerc când o să vin acasă. Nu zice dumneavoastră că mă fac să mă simt bătrân. Nu știu, așa îmi vine. Încearcă. Deci nu te-am mai sunat pentru că nu știu ce încerc când o să vin acasă. Am întrebat de vreo 3 ori și n-am mai stat să nu-i dau de bănuit. În altă ordine de idei vreau să te rog să-mi aduci mie niște hașiș. Am nevoie ca probă la dosar. Cât? Câteva grame. Spune că vrei să fumezi singur acasă. S-ar putea să nu-mi dea. De ce? E zgârcit. Zgârcit? Da. Numai pentru el. Păi stai că nu înțeleg. Dacă era zgârcit, nu-ți dădea sau te pune să plătești. Poate asta aș vrea, să mă facă dependent și apoi să mă pună să o plătesc. Așa crezi? Nu știu, dar e de orice. Voi până la urmă sunteți prieteni? Într-un fel, da. De fapt, am fost. Relația a început să cam răcească. De ce? Sunt multe la mijloc. Cum ar fi? N-are rost să vă zic acum. Să-ți zic. N-are rost să zic acum. Încerc. Știți, eu am mâine o lucrare la istorie și mai am ceva de învățat. Și dacă pot să plec. Dar niște bău cola. Voi aveți prieteni? Nu. Nici tu, nici Victor? Nu, niciunul. Bine, eu asta te rog, să nu mă auzi cu fratele lui Victor și mai ales să-mi aduci proba pentru dosar. Am să încerc. Fără probă nu poți continua. Da, o să vă duc. Să plătesc eu. Mulțumesc. Încă trebuie să plec. Te țin eu? Mulțumesc. La revedere. Să mă sun când afli ceva sau să-mi dai un SMS. Da, vă sun. La revedere. Salut. Bună seara! Bună! Ai mâncare pe aragaz? Tu ai mâncat? Da. Dă-o și tu mai încet. Dă-o și tu mai încet.
Că e și foarte bună mâncarea. Cuvântul meu, Anca, n-are niciun sens melodia asta. De ce? Ce-ar fi câmpul fără floare, ce-ar fi marea fără soare? Ce poate să fie? Tot câmp, tot mare. Nu știu, n-am fost atentă la versuri. Păi și de ce-ți place atunci? Sunt ca niște imagini. Adică n-ar fi la fel de frumoasă iubirea. Ca ce? Ca marea fără soare? Da. Viața merge înainte. Cum să meargă viața, mă, înapoi? Putem să vorbim după ce se termină, te rog. Tu vezi vreo imagine? Nu. Nu te părăsesc iubirea. Iubirea e nearticulat. Ziceam, ea spune nu te părăsesc iubire. Iubirea e nearticulat, ceea ce înseamnă că se referă la iubire în mod absolut. Iubirea ideală. Și? Apoi avem o anaforă. Ce anaforă? Nu anaforă. Anaforă e o figură de stil. Ah. Ne-ai auzit? Zice ce-ar fi. Ce-ar fi marea fără soare, ce-ar fi câmpul fără floare, ce-ar fi astăzi fără mâine, ce-ar fi viața fără tine. Încearcă să definească iubirea asta ideală folosindu-se de simboluri. Cum ar fi marea, care e infinitul, soarele, care e lumina, câmpul, care e naștere, creație și floarea, care e frumusețe. Păi stai. Sunt imagini sau sunt simboluri? Nu cred că e vorba de imagini, e vorba de simboluri. Nu, de fapt sunt legate. Imagini care devin simboluri. Uite cum ar fi marea. Marea ca imagine infinită. Și atunci devine simbolul infinitului. Floarea e frumoasă și atunci devine simbolul frumuseții. Dar eu nu înțeleg. Dacă vrea să zică de infinit, de ce ne-a zis, domnule, direct infinit? De ce trebuie să zică marea cu soare sau fără soare? Ce ai băut? O vodcă. Și mai ce? 2 beri. Asta e a 3-a. Eu cred că e a 4. Ia Nici tu nu mai știi. a 3-a. Da, și dacă n-aș fi băut tot așa, nu înțelegeam nimic. Hai să mergem să ne culcăm. Chestia asta cu floarea. Dar ce? Sunt flori frumoase, sunt flori urâte. Hai, la culcare. Lasă florile. Scuză-mă, n-am mai spălat vasele. Las că le spăl eu mâine. Mersi. Ia prosop. Auzi, Înca? Ei, E ca ce-ar fi pasta fără periuță, nu?
Hai noroc. Salut! Ce faci? Aștept ședința. Tu? Bine și eu. Eu am zis că aștept ședința, nu bine. Vii? La ședință nu. Iar o să se enerveze. Iar o să mă ia la frecat. Tu când mergi? 10 minute. Nu mai devreme? Nu. Hai și tu mai devreme. De ce? Trebuie să ajung până la pașapoarte și la cazier și nu vreau să mă întâlnesc cu el pe hol. Mai stai și tu 10 minute să-mi beau cafea și mergem după aia. Oricum nu pot să intru mai devreme. Știi că e fixist. Hai. Deci ascult. Ceaiurile fierbinți agravează răceala. Medicii atrag atenția că obiceiul de a consuma ceaiuri fierbinți în cazul răcelilor și gripei e foarte dăunător. Eu știam că e invers. Nu le bei și tu cafeaua aia. Beau, mă, dar oricum nu putem intra, mă. Și vrei să stau cu Gina în secretariat? Atât băuturile fierbinți, cât și cele foarte reci usucă mucoasa. Mai mult, cele fierbinți pot produce arsuri la nivelul mucoasei, iar microleziunile favorizează apariția bacteriilor. Rolul mucoasei este de a împiedica pătrunderea microorganismelor. Să zic ceva lui șeful? Nu. Spune și tu că nu mai ai văzut azi. Salut, Belu! Ți-ai luat cheia de la birou? Da. Salut. Salut. Bună, Cristian. Bună. Scoși-mi niște nume, te rog? Da, cum să nu? Uite, ăștia sunt tată-fiu. La asta am doar numele de familie și adresa. Vrei niște ciocolată? Nu, mersi. Și când ai nevoie de asta? Cât mai devreme. Eu acum merg la evidența populației să-i scoși pe ceilalți membri din familie. Păi, nu îi verific pe toți odată? Păi nu, ar fi perfect dacă îi scoate înainte. Mă grăbesc și dacă are vreun cazier să apuc să mai verific pe teren. Bine, și cu restul când vii? Tot azi. Sper să miște valii repede. Vezi că la 3:30 plec? Îi scop până la prânz. La 1, e bine? Păi nu știu, că n-am vorbit cu Valenca. Măi, eu la 12 ies cu prietena la cafea. Dă-și tu un telefon cu 10 minute înainte să am timp să vin. Și, da? Mersi. Bine, te pup. Scuze. Privirea înainte, bărbia mai sus un pic. Salut, Costi. Așa. Salut. Îmi verifici și mie niște Haideți nume? că una ca spus pe ochii închiși. Da-mă, lasă-le pe birou. Atenție. Bravo. Perfect. La ora 4 cu buletinul, da? Hai, Florin, hai, următorul, hai, tată. Da, Fii atent, primii doi sunt tată-fiu și la al treilea vreau să-mi verifici toată familia. da, mă, o să încerc. Mi le faci azi? Haina la mine, doamnă, încerc. Vezi că la prânz mai vin cu niște nume. Păi le fac atunci pe toate, n-aș fi mai Nu, bine m-ar așa. ajuta să le faci pe astea înainte. Pe mine că m-ar vreau- ajuta să le fac toate de atât. Ai văzut ce afară? Hai, te rog, eu fă-le pe astea înainte. Încerc. Pa. Mersi. Pa. La mine privirea. Aici. Aranjați-vă jerseul un pic. Salut, mâna. Salut, Vale.
Salut. Scoate și mie, te rog, toți membrii familiei. Și vezi că la asta, la ultimul, am doar numele de familie și adresa. Aha. Când îți trebuie? Până în prânz. 1:30. Hai mai devreme, trebuie să-i duc și la pașapoarte și la caziere. 1. 12:30? Hai, 12:30. Te mai rog ceva. Ah. Du-te un exemplar și lui Costi și Dani. O să fiu plecat și nu m-aș întoarce pentru atâta lucru. 12:30, Costi și Dana. Și cu a tău ce fac? Trec eu să le iau de la tine până pleci. Dacă n-ajung, bagă-mi-l sub ușă. Așa. Sau să las lui Nelu? Dacă-i Nelu, lasă-mi-l pe birou. Dacă nu, bagă-mi-l sub ușă. Bun, deci 3. Ție, Costi, Dana. Mersi. Plăcere, noroc. Să rămână. Bună, Gina. Da. Trăiesc, domn comandant. Sunt pe teren. Până la cât stați? Păi n-am cum să ajung până la 2. Nu pot. Am o pistă nouă și vreau să o verificați. Ajung sigur mâine dimineață. Bună, Dana. Uite, am ajuns. Unde ești? Da, ai găsit ceva? Ce? Bine, dar nu mai mult de 10 minute, te rog eu. Hai că te aștept aici pe hol. Trăiți. Salut, Costi, ce faci? Bine. Merge?
Uite, am găsit ceva la Paraschiv, ți-am făcut o copie. Fără victime. Da, fără victime. A distrus doar o barieră de tren. L-a lovit? Trenul? Da. Nu, s-a oprit în ea. În barieră. Ai schema accidentului în urma de dosar, dar nu ți-am mai făcut copie după ea. Oricum, nu cred că te ajută. La ce? La cazul tău. Păi nu se știe. Să știi că mai duc acolo la arhivă. Ăsta e de pe lista de la Vali, nu? Da, Ceilalți sunt ok? da, Mersi. cu plăcere. Pa. Te pup, pa, pa. Așa, te bine? Da, mă. Hai, noroc. Salut, Costi, mi-ai scos și mie pe ea? N-am avut timp. Mamă, Costi, mă dau în Paștele, mă, de treabă, mă țin că e urgent. Bă, Cristi, tu crezi că eu sunt angajatul tău? Hă? Dar nu e vorba de asta. Ba, despre asta e vorba. Vin la mine în birou, îmi dai termene, îmi dai ordine, îl mai trimit și pe Vali. Mai lasă-mă în durerea mea, mă, băiete. Bă, exagerezi. Ba, nu exagerez deloc. De câte ori ți-am dat eu ție termene? Florine? Auzi, dacă mai ții mult de vorbă, nu-ți mai fac nimic azi. De ce îmi faci sau nu? Da, după ce îmi termin treaba. Adică? Adică pe la 3:30. Florine, mi-ai scos tu? Auzi, Cristi? Dacă încep cu de-astea, chiar că nu-ți mai fac nimic. Bă, înțelege-mă, mă văd cu șeful mâine. Și dacă nu-mi iese nimic, îl bag pe unul la pârnaie degeaba. Da, mă, la 3:30 mă apuc, la 4 e gata. La 4. 4 fix. S-ar putea să nu mă întorc până la 4. Mi lași sub ușă? Dacă iese ceva, ți-l las. Vezi că e unul cu probleme la cazier, să fii atent la ăla. Adică ce, nu stă atent la tu sau ce? Nu, mă, nu asta am zis. La ăla am nevoie de plecări, de ieșiri, tot ce e despre el. Asta am zis. Da, mă, fă-i un semn în dreptul numelui. Da, asta e. Nu, e pe aia de la Vali. Eu de la Vali. Păi nu știu care. Asta e. Uite, mersi. Plăcere. Hai, pa. Și te rog eu frumos, nu mai suna. Dacă am zis la 4, la 4 e gata. Bună ziua. Bună ziua. Aveți ceai, da? Da. Dați-i și mă, vă rog. De care doriți? Fructe de pădure, mentă, lămâie, la plic? La plic, fructe de pădure. Să-mi puneți și zahăr, vă rog, 2 lingurițe. Da.
ieșire în zona noastră. Se întâmplă ceva deosebit aici afară? Nu, doamnă, păzesc groapa asta de aici din față. De ce? Au rămas niște piese nemontate și să nu dispară. Da. Mai durează mult? V-am lăsat banii, da? Da. 2-3 zile se rezolvă. Da, bine, mulțumim frumos.
Ceva nu merge între noi. De ce? Înainte mâncam mai des împreună. Acum nici nu mai știu de când am mai mâncat la prânz împreună. N-am cum să fiu acasă la prânz. Urmăresc niște puși de liceu și trebuie să fiu acolo când termin școala. De unde știi? A lăsat dosarul pe cuier. Am uitat să spun aseară că m-ai luat cu melodia. Ai o greșeală. Nici se scrie legat. De când? De 2 ani. De ce? Pentru că e considerat adjectiv pronominal negativ. Înainte se scria dezegat pentru că nici era considerat conjuncție, iar un articol nehotărât. Mai băgat în ceas. De acum încolo scrie legat, ai încredere în mine. Asta o să scriu. Din câte am înțeles eu din dosar, nu-i arestezi. Sunt inconștienți. Tu crezi că și elevii mei consumă droguri? Încă și că îmi place să vorbesc despre muncă. Bine. Să te schimbi și tu de puloverul ăsta. De ce are? Păi îl porți de 4 zile. Îl schimb. Cine cânta melodia de seară? Angela Simile? Mirabela Dauer. Te-a obsedat? Da, la asta m-am gândit toată ziua. Gata, nu mai ascult. Ascult dacă vrei, dar cu căști. Nu mai ascult. Am ascultat-o de 10 ori. Cine hotărăște treaba asta cu cuvintele? Academia Română. Și la niciu e la fel? Ca la niciun? Da. Dacă scriu sau dacă zic o țigară, O, e articol nehotărât. să ți-am dat o țigară. Da. Și nici o țigară devine adjectiv de care ziceai tu. Pronominal negativ. Adică sunt oameni care stau și analizează chestiile astea? Academia Română. Cine e bun? Mai vrei? E foarte bun. Spui tu? N-am să mai las nicio lingură. Asta e legat? Cristi, vrei să închizi tu? Mi-am uitat cheile în geac. Păi de ce nu te întorci să le iei? Nu m-am întors, îmi merge rău. Oricum îți merge rău. Și tu. Neața. Neața, Neață. Șeful a venit? luați loc. Domn comandant, au venit băieții. Da. Ai dosarul la tine? Da. Îl are. Am înțeles. Dăm dosarul, te rog. De ce? Așa a zis șef. Vrea să-l citească, apoi intrați să-l discutați. Și eu? Și tu ce? Intru? Nu, aștept și tu aici. Mi s-a pus pata că n-ai venit zilele trecute. Da. Acum o să mă ia și pe mine în balon din cauza ta.
Și nu ți arată, tu lucrezi mai mult ca noi. Azi n-am chef de ironiile tale. Nu era ironie, era pe bune. Câte pagini are dosarul ăla al tău? Citește greu, șef. Poate te aude. Nu mă aud. Vreți în ziar? Da, ce ai? Mai multe. Nu pot pianele, nimeni. Ia-ți. Tu nu vreau? Nu. Am citit. Evenimentul l-am citit, jurnalul l-am citit. Adevărul. Da. Nu înțeles. Intrați. Să trăiți, domnule comandant. Trăiți, domnule comandant. Stați jos. Cât ai lucrat la asta? 8 zile. Și cât mai ai de gând să continui? L-aș aștepta pe fratele lui Victor și între timp l-aș verifica pe fratele fetei. Nu ți-a trecut prin minte să faci flagrant? Ba da, dar e riscant. Riscant? Dacă drogurile nu vin de la el, El fiind cine? fratele lui Victor. Și de unde sunt atunci? Nu știu, asta încerc și eu să aflu. După 8 zile, tu de unde crezi că vin? Ar putea să vină de oriunde. Ar putea să vină de la FAT, de fapt de la fratele fetei. De la ăla care are cazier pentru accident? Da. Aberezi. Domnule comandant, ceva nu e ok aici. Eu nu înțeleg de ce Alex l-a turnat pe Victor. A denunțat. Infractorii zic turnat. Denunțat. Nu înțeleg de ce Alex l-a denunțat pe Victor dacă sunt prieteni și nu înțeleg de ce n-a spus că fumează și fata cu ei. E așa greu? Le faci flagrant la toți trei și afli adevărul la declarație. Da, dar la flagrant mai e un risc. Ce tot mai e cu risc? E un risc, e riscant. Ce e așa de riscant la un caz atât de simplu? Există posibilitatea ca
Victor să nu-l toarne pe Fratis. Da, și unde e riscul, cum zici tu? Îl ai la oferire. Da. Și din tot cazul ăsta rămânem cu Victor. Da, și? Și o să facă puștul ăsta 7 ani de pușcărie pentru un joint. 3,5. Pentru cel puțin 8 din câte scrie în dosar. Eu zic că îi distrugem viața degeaba. L-ai pus tu să fumeze? Nu. Dar tot nu mi se pare normal. Dar ți se pare normal să le dea și celorlalți? Domnule comandant, sunt niște puști inconștienți până la urmă. Asta sunt. Inconștientul ăsta a dat deja la încă 2 inconștienți, care la rândul lor să dea la alții inconștienți și tot așa. Și tu vrei să stăm să ne uităm la ei, nu? Dar nu sunt chiar așa inconștienți. Tu ai folosit cuvântul ăsta. Ce ai, ești bolnav? Nu mai știi sensul cuvintelor pe care le folosești? Mă gândesc că tot o să-l denunțe pe frate. Tu ce te bagi? Dădeam și eu cu presupus. O să-ți dai cu părerea la cazul tău. În concluzie, să nu mai lungim. Mâine faci flagrant. Nu-l fac. Poftim? Cred că n-are rost să riscăm, să ne grăbim. Îl așteptăm pe fratele lui Victor, care vine în maxim 2 săptămâni și îl luăm direct pe el. Tu mai știi legea? Bineînțeles. Cuvântul oferire spune ceva? Da, dar ce zic eu e că e mai bine să ne încadrăm pe frasul la oferire. Auzi, mă, Cristi, tu ai fost vreodată la tai de struguri? Da. Și de unde tai strugurile? Poftim? Dă și mie frutele alea din plastic pe birou. Ia un strugure. De unde ai tăiat? De la Codiță. De la Ciorchine, da? Ciorchine. Păi vezi? Tu ce-mi spui mie acum, e ca și cum ai tăiat strugurile de la jumătate. Da, înțeleg ce vreți să spuneți, dar nu se potrivește aici. Ba, se potrivește exact. Ascultă bine că am mai multă experiență la oameni. Eu zic că e suficient dacă îl luăm pe frasul. Fă întâi flagrantul și o să-mi dai dreptate după. Nu-l fac. Eu nu vreau să-l am pe conștiință pe puștul ăsta. Dar dacă o să dea mai departe și o să facă și alți prozeliți, o să fii cu conștiința împăcată? Nu știu acum. Auzi? Eu cred că vorbim limbi diferite. Uite, spune și mie ce înseamnă conștiință pentru tine. Să nu-mi pară rău. Nu. Zi ce înseamnă cuvântul conștiință. Asta încerc să vă spun. E ceva ce pe mine mă face să-mi pară rău. Asta e tot. Adică, de fapt, e ceva care mă oprește să fac ceva rău. Adică e ceva ce nici tu nu știi de fapt ce e. Ba știu. M-ați luat repede acum și... Bine. Uite, te iau ușor. Te rog eu, gândește-te bine și spune și mie ce înseamnă conștiință pentru tine. Nelu, ia și scrie. Poftim? Scrie pe tablă ce spune Cristi. Gata? Conștiința e ceva ce pe mine... E acel lucru care mă oprește să fac ceva rău. Cum adică rău? Ce aș regreta după. Ceva rău? Ce aș regreta după. Ce? Ai scris? Da, șef. Ok. Deci din cauza chestiei astea, tu nu poți să faci flagrantul, da? Da. Cine adun și mie un dex. Un dicționar explicativ al limbii române. Fă rost.
Gina, în 5 minute vreau să am dicționul pe birou, da? Așa, documentele. Tot ca ieri. Adică n-am găsit-o pe fată. Ai căutat-o? Da. Unde? La ea acasă. La ce oră ai fost? Am fost după ședință, am fost la prânz, am fost și seara. Și? N-am găsit-o. Era cineva? Nu era nimeni. Asta își bate joc de tine. Am un informator care mi-a spus că n-a văzut-o de vreo săptămână. Mă gândesc că o fi plecat iar la produs. Produs zic infractorii. Să se prostitueze. Ai verificat la pașapoarte? Am dat ieri, dar n-am primit nimic, niciun răspuns. Când ai dat-o? Ieri. Ieri mi-ai zis că alaltăieri. Nu, ieri v-am spus că am dat-o tot ieri. Nelu. Da. Ieri mi-ai zis că ai dat-o ieri, adică alaltăieri. Cred că ați înțeles greșit. Cred că tu ai înțeles greșit. Oricum o să schimbe declarația. Acum s-a împăcat cu peștele, cu proxenetul. Bagul la mărturie mincinoasă. Îl pierdem pe pește, pe proxenet. O să-l denunțe ea că nu o să se vadă în instanță. Vorbește cu procurorul și dai drumul. Am înțeles. Pot să plec? Nu, stai jos. Mă gândeam să mai vorbesc cu procurorul. Să nu spui că te-a apucat acum cheful de lucru. Nu, dar mă mai uitam prin dosare. Hai, mă, Nelu, mă, ce dracu. Ce te știu de ieri, te știu de alaltăieri. Ai o greșeală de ortografie? Da, știu. Păi dacă știi, de ce ai făcut-o? Mi-a zis nevastă mea de aia seară, dar am uitat să o corectez. Te-ai mai gândit? Nu-l fac. O să-l faci. Auzi, mă, băieți? Știți cum se cheamă ce fac eu aici cu voi? Ședință. Nu. Mai eutic. Așa se cheamă. Știi ce înseamnă? Aflarea adevărului. Tot dumneavoastră ne-a spus. Vine iarna. De-ar veni odată. Am găsit. Unde? La Dana, la caziere. Dă-i lui Cristi. Să cumpere, nu să avem și noi în birou. Îl trec pe cheltuieli? Știi ce înseamnă conștiință? Poftim? De cuvântul conștiință ai auzit? Cum să nu? Ce înseamnă? E atunci când ai credință în Dumnezeu. Păi vezi, Gina, de-aia trebuie să-l treci la cheltuieli, că o să ai și tu nevoie de el. Deci îl trec pe cheltuieli. Întocmai. Am înțeles. Mai aveți nevoie de mine? Nu. Caută la conștiință. Conștiință, sentiment, intuiție pe care ființa umană o are despre propria existență. Mai rar. Cunoaștere intuitivă. Mai rar să și înțelegi. Cunoaștere intuitivă sau reflexivă pe care o are fiecare despre propria existență și despre lucrurile din jurul său. Faptul de a-și da seama, înțelegere, conștiință socială, ansamblu de reprezentări, idei, concepții, cunoștințe, mentalități ale unei colectivități umane care reflectă condițiile de existență ale acesteia, precum și psihologia socială a oamenilor. Conștiință de clasă.
Citesc în continuare? Da. Partea conștiinței sociale care reflectă existența socială a unei clase determinate, în opoziție cu existența materia, gândire, spirit. Sentiment al responsabilității morale față de propria sa conduită. Caz sau proces de conștiință, dificultatea de a hotărî într-o problemă morală greu de rezolvat. Mustrare de conștiință, remușcare, regret. A fi cu conștiința împăcată sau a nu avea nimic pe conștiință, a fi convins că nu a săvârșit nimic împotriva legilor moralei sau a legilor statului. A fi fără conștiință, a fi lipsit de scrupule. Cu mâna pe conștiință, cu toată sinceritatea. Libertate de conștiință, dreptul recunoscut cetățenilor de a avea orice concepție religioasă, filozofică, etc. Din franceză conscience, latină conscienția. Așa. Nelu, citește acum definiția lui Cristi. Conștiința e ceva ce pe mine e acel lucru care mă oprește să fac ceva rău, ce aș regreta după. Deci tu ai un sentiment, o intuiție, că o să regreți dacă îl arestezi pe puștul ăsta, da? Da. Bun. Până aici e bine. Citește acum doar pasajul cu mustrarea de conștiință. Mustrare de conștiință, remușcare, regret, a fi cu conștiința împăcată sau a nu avea nimic pe conștiință, a fi convins că nu a săvârșit nimic împotriva legilor morale sau a legilor statului. Împotriva legilor morale sau legilor statului, da? Da. Bun. Aici vin eu și te întreb. Dacă nu-l arestezi pe Victor, nu o să ai mustrări de conștiință că n-ai respectat legea? Nu. De ce? Eu cred că o să se schimbe legea și în câțiva ani nu o să mai luăm nici pentru consum, nici pentru oferire. Ești grav. Așa e peste tot în afară. Nu te mai ia nimeni pentru oferire. Ești foarte grav. Tu schimbi legea cum vrei tu? Nu o schimb eu. Cum nu o schimbi? Din ce îmi spui eu, înțeleg că nu mai crezi în legea pe care tu, ca polițist, trebuie să o respecti. Nu e adevărat, eu cred în lege. Da, tu crezi în legea morală din capul tău. Ia să definim noi legea morală. Caută la lege. Lege. Categorie filozofică ce exprimă raporturi esențiale, necesare, generale, relativ stabile și repetabile în și între obiectele și fenomenele realității sau între stadiile succesive ale unui anumit proces. Modificare cu caracter regulat care intervine într-un fenomen, într-un proces, etc., exprimând esența lui. Normă cu caracter obligatoriu, stabilită și apărată de puterea de stat. Asta e legea pe care noi trebuie să o apărăm. Continuă. Lege nescrisă, tradiție, obicei al pământului. Omul legii, reprezentant al autorității de stat, persoană care respectă cu strictețe prevederile legale. Ăștia ar trebui să fim noi. Continuă. Om de lege, jurist, avocat. Fără de lege, păcătos, Michel. După lege, just, legal. În lege, de-a binelea cu totul, strașnic. Vorba sau cuvântul cuiva e lege, vorba lui se respectă cu strictețe. Cum e legea, cum se cuvine, cum se cade. Nu e lege, nu este neapărat așa. În numele legii, formulă întrebuințată atunci când se invocă autoritatea legală, în baza legii, în conformitate cu prevederile legale, proces, judecată, legalitate, constituționalitate, religie, credință. Pe legea mea, zău pe conștiința mea, datină, obicei. În legea cuiva, în felul cuiva, cum se pricepe cineva, latină lex legis. Atât, da? Nu spune nimic de legea morală. Nu. Caută la morală. Morală. Ansamblul normelor de conviețuire, de comportare a oamenilor unii față de alții și față de colectivitate, și a căror încălcare nu este sancționată de lege, ci de opinia publică, etică. Comportare lăudabilă, moravuri, disciplină științifică care se ocupă cu normele de comportare a oamenilor în societate, carte care cuprinde aceste norme, etică. Dojană, mustrare, concluzie moralizatoare cuprinsă într-o scriere, mai ales într-o fabulă, învățătură, din latină moralis, franceză morale. Atât, da? Atât. Deci nici aici nu spune nimic despre legea morală. Nu. În concluzie, această lege morală este ceva vag care ține de fiecare, da? Dacă ești credincios ca Gina,
ar putea fi Biblia. Deși, la cum a ajuns să fie răstălmăcită, nimeni nu se mai ia după ea. Dacă ar fi să fie ateu, ar fi chiar după capul tău, nu? Deci la ce duce asta? La haos. Corect? Da. Corect. Ei, dar pentru a nu fi haos, există legea pe care noi, ca polițiști, trebuie să o respectăm și să o punem în aplicare. Corect? Cred că am ajuns prea departe. N-am ajuns deloc departe. Dimpotrivă, ajungem aproape. Văd că tu nici nu știi ce trebuie să faci ca polițist. Ba, știu. Îți spun eu că nu știi. Pentru că tu, între această lege morală și legea, aici mă refer la Constituție, tu alegi legea asta morală care nu știu ce-o fi. Revin. Deci tu, în momentul ăsta, ai de ales. Ori aplici legea și ești polițist, ori alegi legea asta morală sau zi tu cum vrei și renunți la poliție. Acum ai înțeles? Tu nu mai înțelegi de fapt ce ești. Aici e problema. Te mai ajut odată. Caută la polițist. Polițist, agent de poliție, funcționar de poliție, adjectiv polițienesc, roman sau film polițist, roman sau film în care sunt înfățișate fapte criminale, mai mult sau mai puțin misterioase, al căror secret este descoperit în cele din urmă prin ingeniozitatea unui polițist sau unui detectiv. Despre state sau regimuri politice, care se sprijină pe poliție și pe jandarmerie și își exercită puterea prin metode samavolnice. Asta e o tâmpenie. Toate statele se sprijină pe poliție. Din germană, polițist. Din greacă, de la polis, oraș, cei care conduc orașul. Șeful, fac eu flagrantul. Așa rămâne și Cristi cu conștiința curată, rezolvăm și noi cazul. Tu chiar n-ai înțeles nimic. Deci până la 4 ai timp să te gândești. O să vorbesc eu cu procurorul să vină și el. Nelu, să fii și tu la 4. Am înțeles. Asta e tot. Să trăiți. Asta rămâne aici. Bă, Cristian, te bă la fileu! Bă, atingi fileul, mă! Nu, te duce de la vânt. Nu știu, n-am văzut, nu după mici. Nu ai văzut. Da, bă, dacă mergea după... Aici e căminul numărul 14. Copiii fumează aici. În spatele căminului este strada Bacovia. În dreapta, fabrica de pâine, avem un gard, accesul este blocat. În fața căminului este un alt gard de plasă, un acces chiar în fața căminului. De aici vine o alee până în curtea căminului, se intersectează cu încă o alee care dă în strada Berzelor. Ăsta este un corp al școlii numărul 2, ăsta este alt corp, ăsta este alt corp. Aici accesul e blocat, aici accesul este blocat. Mai este un acces în partea asta care dă în strada Ștefan cel Mare. Căminul are ușa de acces principal aici, încă o ușă de aprovizionare în partea asta. Eu propun așa, să stau înăuntru cu Nelu. Aici să stea un echipaj împreună cu martorii. Martorii îi poate lua de la șantierul de lângă. Un echipaj să stea aici, la accesul din strada Ștefan, dumneavoastră și domnul procuror să steați pe aleea care dă în Berzelor. Camera poate sta în corpul ăsta al școlii numărul 2, undeva la etaj. Unghiul de vizibilitate e foarte bun, îi poate filma foarte bine, sunt termopane, camera nu o să fie observată. Omul de la cameră dă semnalul. Eu îl confirm. Când eu confirm semnalul, echipajele înaintează. De aici, de aici, de aici, iar eu cu Nelu ieșim aici. N-au pe unde să meargă. Bine.
Nelu, vorbește tu cu echipajul de pe Bacovia să aibă pregătiți 2 martori. Am înțeles. Să-i luați ușor, că sunt copii. În rest, să vorbiți între voi și să fiți atenți la semne. Mi-s dragi cuvintele să știi, ele-mi sunt surorile. Atunci iubit-o când nu vii, eu vorbesc cu florile. Cuvintele-s averea mea, ele mi-s palatele. Cuvântul și cu inima nu seamănă la altele. Ce seară minunată, mai spune-mi iubit-o odată. Mai spune-mi că ești frumoasă și când vei fi mireasă și vom avea o fată. Mai spune-mi iubit-o odată. Mi-s dragi cuvintele să știi, ele-mi sunt surorile. Atunci iubit-o când nu vii, eu vorbesc cu florile. Tăcerea nu mi-e dragă, nu mi-s dragi tăcerile. Atunci când uiți de mine tu, eu vorbesc cu stelele. Ce seară minunată, mai spune-mi iubit-o odată. Mai spune-mi că ești frumoasă și când vei fi mireasă și vom avea o fată. Mai spune-mi iubit-o odată. Ce seară minunată, mai spune-mi iubit-o odată. Mai spune-mi că ești frumoasă și când vei fi mireasă și vom avea o fată. Mai spune-mi iubit-o odată. Ce seară minunată, mai spune-mi iubit-o odată. Mai spune-mi că ești frumoasă și când vei fi mireasă și vom avea o fată. Mai spune-mi iubit-o odată.